Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Care a nouă și despre care am vorbit ieri, care are diverse ramificații. Aia cu șepcile, cu ce am vorbit noi, cu spălatul, da. Da, cu spălatul. Aia care nu se spală. Mișcarea nespălatului sau așa, nespălaților. Da. Da. Aparent există și o dezbatere despre cât de des sau cât de rar, depinde din care parte privești, ar trebui să ne spălăm blugii. Asta a mai fost o la nu cred. Blugii se spală? Da. Nu, nu cred. Ce întrebări. Acum au apărut și variantele astea mai deschise la culoare, mă rog, acum, acum mulți ani. Dar alea mai închise la culoare, eu știam că prind luciul ăla și e patină, da, practic. Patină, da. Apăruseră alea deschise la culoare, care în timp evoluau spre închise la culoare. Da, Big, nu știu cum se chemau. Din Big. Moment ce nu se spălau. Big Star. Big Star, așa. Deci, mai stai da, puțin, numai că s-a deschis un front de discuție important. Da. Aia, Big Star, nu meritau spălați, că erau niște turcisme. Așa este. I-am descoperit când m-am mutat în București. Atunci erau, erau la Unirii, un magazin. Nu meritau să... Hainele erau turcisme și electronicele erau chinezării. Deci ce era de proastă calitate, așa era și aici, taifanez, în București. Dar să știți că Piramid, prima versiune de blugi turcești, erau bunicei. După aia s-au stricat. Bunicii în comparație cu nimic. Că n-aveai cu ce să-i compari. Păi tu cu ce-i comparai? Cu nimic. Cu Levi's. Eu vorbesc de percepția Levi's de atunci. Yes. Levi's. Da, șeful cel mare de la Levi's este un domn, îl cheamă Berg. Îl cheamă, stai, Charles Berg. Spune că el nu folosește niciodată mașina de spălat pentru blugii lui și spune că în Statele Unite fanii blugilor Levi's îi spală cam o dată pe an, Iisuse Hristoase, în timp ce în alte părți ale lumii îi spală la câțiva ani odată. În alte părți ale lumii? Da. În România, uite, rezultă că îi spală, deci în America îi spală când stau în picioare singuri și în alte părți ale lumii, când nu doar că stau în picioare, ci și au tendințe de evadare. Da, mă. Iau la fugă singur. Luciu ăla e ca o ceară. Hai, mă, și de asta stau în picioare. Băi, eu nu cred că există serios asta, că mi-ai spus că a revenit dezbaterea. Cum adică? Adică pe asta a mai zis odată, tot el. Bă, da, dincolo... Acum vreun an am avut noi... Da, e el nebun, dar sunt oameni care nu-și spală blugii? Eu n-am văzut. Există așa ceva? N-am simțit, să spune, nu? Că n-am văzut. Cât despre el însuși, Charles Berg spune că el nu spală, ci că curăță local, adică dacă se pătează undeva blugii, da, nu vrem să intre. Ok, curăță local. Pune veniș sau ceva, dar nu știu dacă se poate pune veniș, că decolorează. Se decolorează. Nu știu, curăță local. Frate, manual, cu o periuță de dinți cu ceva. Și zice, dacă se murdăresc cu adevărat, cu adevărat, intră în duș cu ei și se punește pe el. Asta. Și vreau să spun că aici l-am recunoscut, pentru că asta era o legendă urbană că așa se spală. Și recunosc că și eu am spălat odată o pereche de blugi așa. Nu cred. Ba da. Deci ai intrat îmbrăcat în cadă. Și am frecat. Era cadă pe vremea aia, nu, la cadă, nu da, spui că aveai cabină. Nu. Voluntar ai intrat sau? Voluntar, tăticule. Și ai făcut cadă cu ei, adică s-au stat în picioare? În picioare. Am frecat la ei, stânga, dreapta, nu știu ce. Și după aia mi-am dat seama că, frate, aș fi putut să spăl și alte lucruri. Adică, de fapt, întrebarea este... N-aș vrea să răspund la asta. Întrebarea e dacă speli blugii pe tine în duș, nu speli și chiloții? Cumva, da. Da. Ciorapii, de ce n-ai ei? Dacă tot e bal. Ciorap, că e aiure. Ce are, mă? Dar nu, intrăm că... nu, intrăm în călță... nu intrăm cu ciorapii în duș, că e penibil. Ciorap dansăm. Uite, cineva spune, legenda spune că Eminescu spăla șosetele când se lipeau de tavan. Așa că faza cu blugii stau în picioare. Înțeleg. Bine, înțeleg ce-ai făcut aici. Deci gândul de astea cu ciorap sunt multe când se înfigeau în ușă. Să știți că am încercat în armată cu ciorapii care să se prindă de tavan. De tavan nu se prindeau, dar de pereți se mai prindeau. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.